Bine ați venit pe canalul nostru! Înainte de a începe acest videoclip, nu uita de a te abona la acest canal și de a da un like pentru a ne susține. Abonarea este gratuită. Vă dorim vizionare plăcută! Somer și Türkan au probleme în relația lor înainte de căsătorie din cauza Deria și Kartal. Aprobarea de către Sadık a căsătoriei lui Deria și Kartal îl înnebunește pe Türkan. Türkan ia o decizie impulsivă și solicită un raport medical pentru tatăl ei. Aflând despre mutarea lui Türkan, Sadık îi întoarce spatele fiicei sale. Serdar este îngrijorat că boala lui Dön va recidivă și încearcă să-l împiedice pe Dön să-și vadă familia. Această situație poate provoca un conflict între Serdar și Dön. Efe, care află despre sarcina Deriei, îi va provoca mamei sale situații nefericite. Reacția lui Türkan la relația dintre Deria și Kartal poate provoca o neînțelegere între Rüçhan și Somer. În această situație, Somer va trebui să-i ofere lui Türkan o alegere în ceea ce privește relația lor.